Eu întorc ulcica, ulcica întoarce vatra, vatra întoarce soba, soba întoarce grinzile cu horn, grinzile întorc podele, leaturile și șindele, șindele întorc crângurile și pe sânzieni. Maica Domnului și pe Maica Domnului să întoarcă inimile cele împrăcinați cu cugetele și cu dragoste cu împăcăciune. Te leg și legat stai, amuțit încleștit, ca apa din pus, ca înjunghiat, încorsetat în pământ în trup de om, din lup cu piatră rea. După inima ei o lega, fir de lin de pe lin, lasă leg să nu-l văd, gândul lui o fermecai, cu lunul lui nodai, cu zică și cu știri, cu albun de trandafir. Să rămână aruncat, să rămână fermecat, de 3 ori câte 3, cu firută de arde, cu număr cu soare de 7, cu chei de 7.000, cu viață de 7, cu umă de lat. Prin puterea Harului Sfânt și binecuvântat pot alunga orice legătură a răului din jurul dumneavoastră. Prin ritualurile mele binecuvântate, dezleg, farmece blestemesc, pot argintul viu, aduc persoana iubită. Fac pe cineva să vă iubească, să vă dorească, să nu poată să trăiască fără dumneavoastră. Rezolv probleme, cum ar fi scur, afaceri, noroc, va părăsi soțul, soția, nu mai vă înțelegeți bine. Aveți de înfruntat anumite obstacole în viața dumneavoastră, cum ar fi persoana iubită s-a schimbat față de dumneavoastră și nu știți motivul. Contactați-mă și pot să vă ajut cu exactitate să putem afla ce se întâmplă în viața dumneavoastră.